Începem acum, așa cum vă spuneam, cu discuția legată de pensiile speciale, pentru că s-a tot vorbit în ultima perioadă despre faptul că România ar putea pierde sute de milioane de euro din PNRR dacă nu reformează sistemul de pensii. Încercăm să aflăm care este situația și ne ajută în această seară domnul Eugen Dogariu alături de noi în platou, senator PSD. Bună seara! Bună seara și bine v-am găsit! Este alături de noi prin intermediul Skype și domnul Cristian Zeidler, deputat USR. Bună seara! Bună seara, bine v-am găsit! Și prin telefon ni se alătură și domnul Gheorghe Falcă, europarlamentar PNL. Bună seara, vă spun și dumneavoastră! Bună seara, dumneavoastră, invitațiilor dumneavoastră și telespectatorilor! Bun, domnule Dogariu, în ultimele zile au fost discuții destul de multe, chiar și întâlniri pe tema aceasta legată de pensiile speciale. Se discută foarte mult despre blocajul din PNRR în raport cu tot ce înseamnă în momentul de față pensiile speciale. E riscant acest subiect dacă el continuă și rămâne așa cum e pentru PNRR? Haideți să încercăm să facem o prezentare a ceea ce s-a întâmplat și aș vrea să încep cu a asigura pe toată lumea că jalonul legat de pensiile speciale sau de pensiile de serviciu ține de cea de-a treia cerere de rambursare. Noi încă suntem la cea de-a doua cerere de rambursare, care în momentul de față este în evaluare la Comisia Europeană. Deci din perspectiva asta, la momentul acesta nu există niciun risc de a pierde bani din cauza acestui jalon. Pe cealaltă parte, suntem în plin proces de îndeplinire a jalonului legat de pensiile de serviciu sau de pensiile speciale. În Senat există la momentul acesta depus proiectul de lege legat de modificarea modului de calcul sau de reașezarea, dacă vreți să spunem așa, acestor pensii. Iar în acest moment, la nivel de guvern, există un grup de lucru care transformă în amendamente observațiile pe care Banca Mondială le-a prevăzut în raportul final. Trebuie spus că Guvernul României a depus acest proiect de lege la sfârșitul anului trecut pentru a îndeplini obligația prevăzută în jalon pe baza unui raport intermediar făcut de Banca Mondială și ținând cont de ce scrie în acest raport intermediar. Pentru că este de precizat faptul că atunci când s-a trecut acest jalon în PNRR, cei care au realizat PNRR-ul au prevăzut la acest jalon o consultanță internațională, în speță Banca Mondială. Și de aceea noi am fost cumva ținuți de acest raport și de depunerea lui de către Banca Mondială, raport final depus de-abia în februarie anul acesta. S-ar fi putut întâmpla mai repede dacă ar fi fost consultați probabil oameni că dacă interni? Dacă nu era pus această condiție, probabil că lucrurile mergeau mult mai ușor. Pentru a îndeplini termenele prevăzute în PNRR, cum spuneam, guvernul a depus până în 31 decembrie 2022 un proiect de lege, bineînțeles, perfectibil și, bineînțeles, care urmează a fi modificat în baza observațiilor raportului final făcut de Banca Mondială și depus, așa cum spuneam, în februarie 2023. Deci cam asta este, de fapt, la ora aceasta, statusul îndeplinirii acestui jalon și probabil că lucrurile vor merge foarte repede în momentul în care acest grup de lucru de la guvern va veni cu amendamente în Parlament pentru a se ține cont de observațiile făcute de Banca Mondială și pentru a îndeplini, dacă vreți să spunem așa, cerințele pe care Comisia Europeană le are de la noi și asumate de noi prin PNRR. Domnule Falcă, cum se vede dinspre Bruxelles situația pensiilor speciale din România? Dacă vrem să fim sinceri cu cetățenii, chiar vă rog, spunem exact că nu se vede bine de la Bruxelles și așa cum avem deja întârziere pentru jalonul 2, avem întârziere evident și pentru jalonul 3, pentru că până în luna decembrie trebuia să elaborăm atât reforma pensiilor speciale cât și reforma pensiilor. Pentru că din 2013 s-au creat inechități în sistemul de pensii, lucru constatat și de Comisia Europeană, și atunci guvernul are obligația să realizeze și această reformă. Când aud că trebuie să facem un comitet interministerial în luna martie, când noi trebuia să avem legislația în luna decembrie, deja e prea mult, pentru că acolo, în jalon, scrie clar responsabilitatea este a Ministrului Muncii. Ministrul Muncii merge săptămâna viitoare la Bruxelles
și trebuie să prezinte stadiul în care se află cele două reforme. Banca Mondială a informat guvernul, a informat Ministerul Muncii odată cu realizarea analizei făcute de ei periodic și guvernul avea toate datele pentru a reuși să realizeze aceste reforme din punct de vedere legislativ. În acest moment, domnule Falcă, e mai simplu cu modificări, amendamente, modificări ale modului de calcul ale acestor pensii speciale sau varianta cea mai simplă ar fi renunțarea la ele, dacă acest lucru ar fi posibil prin hotărâri, dacă Parlamentul și-ar propune acest lucru până la urmă? Eu la Bruxelles sunt și în Comisia de Muncă, de aceea nu vreau să intru într-o dezbatere tehnică. Pentru dezbaterea tehnică trebuia să existe în luna septembrie-octombrie, pentru că în decembrie trebuia să fie aprobate cele două legi. Ce pot să spun este faptul că noi astăzi ne-am făcut planul în România să realizăm autostrăzi, să realizăm spitale, să modernizăm școli, să ducem infrastructură de cale ferată, dar în același timp trebuie să ne respectăm jaloanele și timpii de îndeplinire a acestor jaloane față de Bruxelles. Nu aș vrea să ne întoarcem la epoca Dragnea, când relația era proastă cu guvernul și între guvern și Bruxelles, pentru că Bruxelles și-a făcut datoria, a aprobat internaționalitatea și reziliență pentru majoritatea statelor. România are în acest moment la dispoziție banii care vin de două ori pe an în contul României și atunci noi trebuie să îndeplinim la litera legii aceste jaloane. Da, domnule Zeidler, v-aș întreba și pe dumneavoastră dacă din punctul dumneavoastră de vedere problema României acum este că nu e bine reglementat acest sistem al pensiilor speciale sau pur și simplu că ele există? Faptul că există un sistem de pensii speciale este problema și rezolvarea, sigur, cu asistența Băncii Mondiale, dar rezolvarea și responsabilitatea politică vine la guvernul din României și la Parlamentul României. Suntem, într-adevăr, în întârziere, dar, într-adevăr, acest jalon face parte din cererea de plată numărul 3, dar acea cerere de plată trebuie depusă până la finalul lunii martie. Suntem deja cu 9 zile trecute din martie și proiectul încă nu a fost dezbătut la Senat, mai trebuie să ajungă la Camera Deputaților, mai trebuie să ajungă la promulgare. De fapt, problema este una de voință politică, pentru că, într-un fel sau altul, pe vrute sau pe nevrute, realitatea este una singură. Actuala coaliție ar fi putut să îndeplinească acest jalon dacă ar fi dorit, dar e o problemă de voință politică. Nu vor să se atingă de speciali. De ce anume, cum credeți dumneavoastră? Pentru că, pe de o parte, sunt clienții lor politici, pe de altă parte, întreținerea unor categorii de speciali, bani materie de pensii, bani alte domenii, este o politică dusă în principal de Partidul Social Democrat în ultimii 30 de ani. Ideea că toți suntem egali și că ei nu pot din vârf de pix politic să decidă că unii sau alții sunt mai mulți sau mai puțin speciali. Și încă o dată, nu mă refer doar la sistemul pensiilor speciale, dar și la sistemul pensiilor speciale, le-ar aduce mari de servicii electorale. Bun, domnule Dogariu, de ce există oameni speciali și oameni mai puțin speciali și implicit aceste pensii? Aș vrea să fac niște precizări la ce au spus antevorbitorii mei. În primul rând, întârzierea a venit ca urmare a realizării raportului final de către Banca Mondială cu întârziere. Cum spuneam, de-abia în februarie a venit, iar această chestiune legată de consultanța internațională a fost prevăzută de colegii domnului deputat Zeidler atunci când s-a realizat PNRR-ul. Da? Deci este o chestiune care a fost introdusă acolo și care a introdus o variabilă legată de ceea ce poate face guvernul sau nu poate face guvernul. De partea cealaltă, Ministerul Muncii este doar integratorul și responsabilul, într-adevăr, dar pensiile de serviciu sau speciale de care discutăm fac parte din atribuțiile mai multor ministere. Vorbim de Ministerul Justiției, vorbim de Ministerul Transporturilor, vorbim de Ministerul de Interne, vorbim de Ministerul de Externe, vorbim de Ministerul Apărării. În toate aceste ministere există aceste pensii. Și de aceea este nevoie de un comitet interministerial. E normal ca ele să existe, domnul Falcă, de ce e nevoie, de aceea este nevoie.
Probabil că nu este normal. Au existat la un moment dat unele explicații sau argumente în anumite situații, dar, într-adevăr, normalul ar trebui să fie contributivitatea și ceea ce plătim toți pe parcurs. De aceea, modificările care se aduc în legislație vizează exact acest lucru. De a aduce cât mai aproape de contributivitate, de a stabili o perioadă de minim 20 de ani în care să se realizeze minim 20 de ani să se realizeze contributivitatea în sistemul respectiv, în a crește treptat vârsta de pensionare în așa fel încât să se apropie cât mai tare pe viitor de ceea ce înseamnă sectorul contributiv. Există propuneri de impozitare suplimentară, dacă vreți, a părții care nu țină de contributivitate. Sunt câteva propuneri care trebuie puse sub o formă sau alta în amendamente la proiectul de legislație sau proiectul legislativ actual. Ceea ce aș face o precizare. Da, lucrurile poate să meargă pe repede înainte. Dar atunci când vrei să fii responsabil, trebuie să faci lucrurile așa cum trebuie. Și avem foarte multe cazuri. Domnul deputat Seidler este la al doilea mandat și știe că a mai dat voturi pe anulare de diferite pensii și care la un moment dat au fost declarate neconstituționale. Deci trebuie să fim responsabili, să vedem cum facem ca să nu avem riscul de neconstituționalitate, cum facem ca să îndeplinim jalonul prevăzut în PNRR, cum facem să nu avem destabilizări în aceste domenii. Cea mai simplă variantă ar părea domenii. Renunțarea la acest sistem. Și nu, exact. Este în felul următor. Încă o dată, am încercat să renunțăm la anumite sisteme. Și domnul deputat, dacă își aduce aminte, știe că împreună am votat eliminarea pensiilor parlamentarilor. Da? Deci ideea este că trebuie să le facem așa cum trebuie, pentru că trebuie să deci dăm dovadă de responsabilitate. Deci nu se mai poate scăpa în niciun fel de aceste pensii speciale? Ba da, dar încă o dată vă spun. Trebuie puse așa cum trebuie. Și v-am spus care sunt elementele care vor intra în această lege, în așa fel încât să încercăm treptat să ne apropiem cât mai mult de ceea ce înseamnă contributivitate. Pentru că de aici trebuie să plecăm, de la faptul că toată lumea trebuie să contribuie pentru a obține pensie pe mai departe. Domnule Falcă, avem modele de țări care funcționează similar României? Poate asta ne ajută să punem în context ceea ce se întâmplă la noi, apropo de toate discuțiile astea legate de e sau nu e nevoie de aceste pensii speciale. Peste tot în lume, în lumea democratică, sunt cele trei mari puteri, puterea legislativă, executivă și judecătorească. Și aceste puteri au legislații de incompatibilitate și conflicte de interese și pentru că au aceste constrângeri, beneficiază de un bonus la salarizare și întotdeauna beneficiază și de un bonus la pensie. Deci există peste tot în lume un astfel de principiu. Dar nu sunt singurii care au astfel de constrângeri, domnule Falcă. Nu, numai puțin, ca să vă spun proiectul cum. Peste tot în lume, existența acestui beneficiu la pensie sau beneficiu la salarizare trebuie să fie legiferat corect. Mai ales la pensie discutăm de contributivitate. Deci trebuie să contribui cu mai mult ca să poți să ai acel beneficiu. Nimeni nu este împotriva magistraților, aviatorilor, a oamenilor care lucrează în diplomație. La fel există și în Europa. Dar ce cere normalitatea este să creștem contributivitatea astfel încât oamenii să funcționeze corect ce înseamnă anvelopa bugetară pentru pensii, ca să nu mai bagi mâna în bugetul de stat ca să alimentezi bugetul de pensii. Și care ar fi un raport just? Pentru că am văzut recent un calcul pe partea de magistrați, de exemplu, unde din contributivitate era un aproximativ de 20% ale acestor pensii, restul buget de stat. Deci cam care ar fi un raport just? Greșeala s-a făcut în anul 2013, cred că cea mai mare greșeală care a dus la inepția prin care ai ajuns să ieși la pensie cu o pensie mai mare decât ultimul salariu. Ceea ce nu există nicăieri în lume. Și de aceea trebuie să corectăm odată legislația aceasta, plus trebuie, și am auzit propunerea domnului de la PSD, un sistem de impozitare față de cei care au ajuns în astfel de poziții să aibă o pensie mai mare decât salariul și o pensie care nu are zona de contributivitate așa cât ar trebui să aibă. Da, văd că domnul Seidler nu este de acord. De ce anume, domnule Seidler?
Răspund în primul rând la chestiunea, toate țările din lume sau majoritatea țărilor din lume au sisteme similare. Nu, nu există un sistem din acesta. Vă dau exemplu țării cele mai apropiate de dumneavoastră fizic, geografic. Ungaria nu are asemenea sisteme. Deși are justiție, deși are armată, deși e țară membră a Uniunii Europene. Olanda, de exemplu, are pentru militar vârsta de pensionare de 65 de ani. Așadar, nu există un model unitar. Dar, pentru că avem acest jalon în PNRR, care spune foarte clar, trecerea pe contributivitate, sigur cu respectarea deciziilor Curții Constituționale în cazul magistraților. Păi trecerea pe contributivitate nu înseamnă, așa cum bine ați spus dumneavoastră întrebarea, o fatalitate de tipul, domnule, nu putem scăpa de pensiile speciale, dar totuși le impozităm puțin. Nu. Trecerea pe contributivitate înseamnă să nu mai existe pensii speciale, cu excepția magistraților. Eu personal nu sunt de acord nici cu aia, dar asta scrie în deciziile Curții Constituționale, până una alta. Și atunci înseamnă vârsta de 63-65 de ani femei bărbați pentru toată lumea. Sigur, n-am pretenția de la un militar sau de la un polițist să aibă capacitatea fizică la 64 de ani, să spunem, să funcționeze precum un tânăr de 30 de ani. Dar niciunde în lume nu scrie că atunci când nu mai poți face o meserie, unica soluție ar fi pensionarea. Soluția este reconversia profesională, iar armata Germaniei, ca să vă mai dau încă un exemplu, pune foarte mare accent pe reconversia profesională la trecerea în civilie și chiar suportă cheltuieli de formare profesională. Asta cred că e calea pe care trebuie să mergem, nu să recompensăm niște speciali din vârf de pix politic. S-a tot discutat, domnule Dogaru, despre magistrați, despre câtă nevoie au de aceste pensii, dată fiind meseria pe care o au, riscurile la care se supun, până la urmă, nu e o decizie voluntară a fiecăruia dintre noi, profesia pe care ne-o alegem, implicit riscurile pe care le are fiecare profesie în parte? Aș putea să vă pun problema și invers. Toată lumea poate să se ducă acolo dacă dorește. E o meserie pe care oricine poate să-și aleagă. Dacă învață, dacă studiază, dacă ia examenele, cele multe. Deci problema poate fi și pusă și invers. Dar aici trebuie să vedem și specificitatea activității. Și trebuie să o vedem, nu populist, trebuie să o vedem așa cum face funcțional întregul sistem. Da? Era vorba de militari și de polițiști, dar aceeași discuție se poate purta, de exemplu, și la aviatori, da? la cei care pilotează avioane civile. Da? Nu știu dacă o persoană la 65 de ani sau la 64 de ani este 100% sigură să conducă sau să piloteze un avion cu 200 de pasageri. Deci trebuie să vedem toate aceste aspecte și trebuie să vedem încă o dată și ceea ce se cere de la noi și ceea ce avem nevoie noi. Pentru că, până la urmă, ne interesează să reducem cheltuielile bugetare. Chiar și în aceste condiții, domnule Dogariu, trebuie să fie la fel pentru toată lumea, chiar dacă acceptăm că unii oameni au nevoie de astfel de pensii, pentru că unii performează și alții nu. Aici sunt discuțiile legate de ceea ce se întâmplă în timpul activității. Că performează sau nu performează, vorbim de evaluarea activității pe care o are atunci când este în plină activitate. Avem mai bun sau mai răi peste tot și la cei care contribuie și la cei care nu contribuie și aici, până la urmă, decizia se ia în timpul activității. Aici vorbim ce se întâmplă la sfârșitul activității. Și, într-adevăr, sunt foarte multe lucruri care s-au acumulat în timp și care trebuie rezolvate. Plecând de la contributivitate și ajungând până la ce spunea și domnul europarlamentar, domnul Falcă, legate de faptul că avem această ciudățenie, inepție, dacă vreți să-i spunem așa, să ieși la pensie cu o sumă mai mare decât ai avut-o în timpul... Sau să cumulezi salariul și pensia, poți să faci și asta. Este una dintre elementele care este prevăzută în aceste modificări, de a nu mai fi posibil acest lucru, să ieși la pensie cu o pensie mai mare decât ai avut salariul. Dincolo de toate, încă o dată, domnul deputat amestecă cumva planurile, nu știu de ce, tot ceea ce am spus este ceea ce este prevăzut în raportul Băncii Mondiale. Banca Mondială care a venit și ne-a spus cam ce trebuie să facem ca să îndeplinim jalonul. Deci dacă PNRR. Se îndeplinesc, nu am să spuneți, această consultanță internațională care ne-a dus cu o întârziere de 2 luni la îndeplinirea acestui jalon prevăzut de USR în PNRR, nu înțeleg de ce, poate ne explică domnul deputat, asta face. Vine să ne spună ce trebuie să facem ca să îndeplinim acest jalon.
Poate ne spune încă o dată, da, domnul deputat, de ce a trebuit această chestiune? Apropo de Banca Mondială, domnule Zeidler, că și despre asta s-a discutat foarte mult, de ce nu s-a putut rezolva totul cu specialiști interni, de exemplu, și am apelat la Banca Mondială? Se putea. La momentul conceperii PNRR-ului, o mulțime de ministere, nu doar cel al muncii, au spus oamenii tehnici de acolo, nu avem expertiză în așa ceva, avem nevoie. În PNRR au fost prevăzut așadar posibilitatea inclusiv financiară de a apela la consultanță dacă era nevoie. Nu e obligatoriu să cheltui suma aceea, nu e obligatoriu să cheltui acei bani dacă ai experiență. Deci e opțiune în momentul de față, vreți să spuneți? Dar toți banii de consultanță sunt o opțiune. Și încă ceva, opinia consultantului este doar o opinie a unui consultant. Dacă citiți ce a ieșit în spațiul public, pentru că nu avem documentul integral, din păcate, nici până în momentul de față de la Ministerul Muncii, cei de la Banca Mondială analizează niște scenarii. Scenariile respective, foarte probabil, le-au primit de la Ministerul Muncii, pentru că jalonul în sine este foarte clar și explicit. Trecerea pe contributivitate a pensiilor speciale. Nu spune impozitarea parțială. Nu spune altceva decât trecerea exact pe aceleași reguli ca la sistemul contributiv. În sistemul contributiv avem condiții grele și vătămătoare de muncă. Sunt recunoscute pentru anumite categorii. Iată, de exemplu, aviatorii ar putea să se încadreze într-adevăr foarte bine acolo, pentru că pe bună dreptate, și asta nu doar în România, la 60 de ani nu se mai pretează să pilotezi un avion, dar poate poți fi instructor, poate poți fi personal de sprijin, știu eu. Adică nu trebuie să inventăm noi motive aici în România. Ce trebuie să facem? Banca Mondială a prezentat foarte bine analiza și este o analiză acceptată la nivel global. Deci este binevenită. Iar că politicienii trebuie să țină sub această expertiză. O fi, domnul europarlamentar, dar ce vreau să spun este că responsabilitatea finală este una politică a decidenților politici din România, nu a Băncii Mondiale. Banca Mondială nu ne dictează nouă ce să scriem acolo. Noi nu trebuie să scriem tot ce spune Banca Mondială, mai ales că Banca Mondială de fapt oferă încă o dată mai multe scenarii ca să îndeplinim acel jalon. Noi, ca să îndeplinim acel jalon, trebuie să facem foarte clar ceea ce scrie în acel jalon. Trecerea pe contributivitate. Eu doar am vrut să subliniez faptul că e foarte bine că ne luăm specialiști, sunt mai multe variabile, dar așa este, noi trebuie decidenții politici să luăm decizia finală și eu sper că decizia finală să fie urgentată, pentru că ar fi regretabil pentru România, având întârziere pentru jalonul, pentru tranșa numărul 2, să avem întârziere și pentru tranșa numărul 3. Poate în acest moment trebuia să negociem la Bruxelles anumite schimbări din PNRR, anumite investiții pe care să le constatăm, poate că nu le atingem și să putem să schimbăm banii spre alte lucruri. În momentul în care tu ai întârzieri, evident că nu mai ești nici să negociezi. Eu am fost raportor din umbră din partea PP-ului pe implementarea programelor naționale de redresare și reziliență și știu ce înseamnă oportunitatea ca la jumătatea mandatului să-ți analizezi investițiile și să poți să schimbi în interiorul conceptului tău de dezvoltare economică anumite investiții și anumiți bani. Bun, și apropo de decizii politice, vreau să vă mai întreb un lucru. Mai avem un subiect blocat deocamdată. Cum rămâne cu propunerea de pensii speciale pentru primari, administrație locală? Lamentar. În ce stadiu suntem? În niciun stadiu. Proiectele sunt blocate pentru că nu se dorește a fi eliminate. Bun, e o suspendare care ar putea, domnule Dogariu, să-și rea cursul la un moment dat și să primească și primarii astfel de pensii? La momentul ăsta e făcută o derogare sau prelungire de intrare în termen, din ce mi-aduc eu aminte, a prevederilor din codul administrativ. Probabil că va intra în aceeași discuție legată de pensiile speciale și pe pensiile legate de contributivitate, pentru că încă o dată suntem interesați de a așeza sistemul cât mai corect și cât mai echitabil. Discutăm de alte argumente, discutăm de alte motive pentru care au existat aceste pensii sau au fost introduse în lege aceste pensii ale aleșilor locali. De exemplu, de ce au nevoie de ele? Pentru că până la un anumit moment dat, de exemplu, indemnizațiile demnitarilor, inclusiv a primarilor,
nu erau purtătoare de contribuții. Adică nu că n-au dorit ei, nu li s-a încasat contribuția. În momentul de față acest lucru nu se întâmplă și pentru cei care astăzi sunt în funcție nu există nicio explicație a unei pensii speciale pentru orice tip de demnitar. Da? Și dacă vorbim de parlamentar sau de primar, pentru cei care astăzi sunt primari chiar nu există niciun fel de explicație pentru a exista o pensie specială. Aș vrea să fac o referire la ce spuneau colegii de misiune anterior. Da, este o decizie politică, dar definiția deciziei înseamnă alegerea unei decizii, unei variante din mai multe variante existente. Iar raportul Băncii Mondiale asta a făcut. A venit și a pus pe masă mai multe variante pe care acel grup... Adică vreți să spuneți că grup... e ca în situația în care unui copil părintele îi prezintă două haine la alegere, nu, deși știe foarte clar decizia, că unul doar de acolo poate alege. Asta este decizia în teorie. Asta se învață la școală. Decizia asta înseamnă alegerea unei variante din mai multe variante posibile. Banca Mondială o propune, de Banca Mondială, exact ce spunea și domnul deputat, a venit cu mai multe variante, cu mai multe propuneri, cu mai multe posibilități. Iar grupul ăla interministerial pe care domnul Falcă nu îl înțelegea, asta face acum. Pe care se mai poate lucra, domnule Ducaru, pe propunere, scenariile Băncii Mondiale mai poate veni. Acel grup lucrează pe aceste scenarii și își asumă la un moment dat o decizie, alege o variantă pe care o va transpune în aceste amendamente. Eu sunt sigur că atât domnul Falcă cât și domnul Saider înțeleg foarte bine aceste lucruri, dar discursul trebuie să fie cumva populist. Trebuie să folosim acum relația cu Comisia Europeană, pentru că fiind în întârziere, putem să facem exact aceste consultări, atât în interiorul Parlamentului României, cât și în paralel cu Comisia. Să nu facem o legislație care apoi Comisia să ne arate că nu îndeplinește condițiile necesare pentru a trece jalonul. Și atunci trebuie să faci această dublă muncă și într-un timp foarte scurt. De aceea am și spus că săptămâna viitoare este așteptat la Bruxelles domnul Budăi. Până atunci el trebuie să aibă foarte bine dirijată legislația, să o prezinte, indiferent că ea încă nu este, să zicem, în Parlament, într-o fază decisivă, să o prezinte, să arătăm că noi facem toate eforturile să ne atingem jaloanele, pentru că avem nevoie de acești bani pentru dezvoltarea României. Deci într-o săptămână ar trebui să... În fel că sunt perfect de acord cu dumneavoastră că ar trebui totul. Să facem toți pașii pentru a nu pierde niciun timp, iar dumneavoastră tocmai spuneați că nu se pierde acest timp și că domnul ministru Budăi va fi săptămâna viitoare la Bruxelles tocmai pentru a face această chestiune. Deci, în concluzie, deci în încercăm să folosim timpul pe care îl avem la dispoziție cât mai bine, încercăm să lucrăm în paralel, în așa fel încât să ne îndeplinim jalonul fără a fi o problemă la cea de-a treia cerere de plată. Aș vrea o părere, până ajung și la domnul Zeidler, și din partea domnului Falcă, vis-a-vis de pensiile speciale pentru demnitari, spuneam, pentru primari, s-a discutat foarte mult în zona asta. Cum le vedeți? Eu am fost 19 ani în administrație și în administrație nu am avut contribuție. Evident, când voi ieși la pensie, voi avea o pensie mică. Nu e vina celui care a fost în administrație și a câștigat mai multe mandate că n-a contribuit. Dar aici așteptăm, evident, soluții de la Parlamentul României. Până în acest moment, primarii nu au beneficiat de pensii speciale. În Occident sunt țări care, din bugetul local, primarii primesc o anumită indemnizație la sfârșitul mandatului sau dacă îndeplinesc mai multe mandate. Dar nu cred că asta e tema, pentru că în acest moment nu se aplică pentru primari vreo indemnizație și atunci obiectivul nostru este să rezolvăm ce avem de rezolvat. Dar dacă la un moment dat, domnule Zeidler, s-ar aplica și pentru primar, de exemplu, o astfel de pensie, ar deveni o nouă problemă pentru România, credeți? Da, pentru că în jalonul PNRR mai scrie, printre altele, că nicio categorie nouă de pensii speciale nu vor fi introduse în plată. Acestea, ale aleșilor locali, nu sunt în plată, sunt suspendate an de an. Ele ar trebui eliminate din legislație, pentru că dacă un jalon este odată îndeplinit, el poate fi reversat ulterior și Comisia Europeană, chiar și ulterior, poate decide că țara trebuie să returneze banii respectivi. Să ne înțelegem, fiecare dintre aceste cereri de plată înseamnă vreo 3 miliarde de euro pentru România. Neîndeplinirea acestui jalon, până la termenul limită, care a fost deja trecut,
În fine, hai să spunem până la sfârșitul lunii martie, deși nu văd cum ar putea să se întâmple acest lucru, dar eu țin pumnii ca România să îndeplinească, să nu mă înțelegeți greșit, pentru că eu, România, vreau să primească toți cei 3 miliarde de euro și vreau ca România să îndeplinească toate jaloanele. Dar dacă nu se va întâmpla acest lucru, ne costă până în 3 miliarde de euro. Ați spus un lucru legat de pensiile, propunerea de pensii speciale pentru primari, suspendat și nu anulat. Care e diferența? Este o lege care nu se aplică anul acesta, dar poate anul viitor. Dar anul viitor se dă o nouă lege care să spune, dar nici anul în curs nu se mai aplică. Și tot așa, o târâim, dar la un moment dat s-ar putea să intre, să nu mai suspendăm și pentru anul următor, care ar fi fiind acela, și atunci să intre în plată. În momentul respectiv, România nu mai îndeplinește cerințele jalonului și chiar dacă ar fi primit anterior cei 3 miliarde de euro, este bună de plată, ca să zic așa, trebuie să-i dea înapoi dacă nu îndeplinește aceste criterii. Să fie clar, dacă aleșii locali, pentru o perioadă anume, nu au plătit contribuții, se poate face un calcul la pensie, când ajung dânsii la 63-65 de ani, ca și cum ar fi contribuit. Da? Pentru asta nu trebuie să inventăm un sistem separat de contribuții care evident că așează cu niște sume mult mai mari decât pe orice cetățean obișnuit care a plătit toată viața contribuții din sistemul contribuției. Până la urmă și oamenii își pot cumpăra, oamenii obișnuiți își pot cumpăra vechime într-o formă sau alta. Pentru completarea unor vechime. Pentru completare. Haideți să fim compleți până la capăt. Dar avem primari care au fost 20 de ani primari, 24 de ani. Da? Să știți că am verificat. Iar domnul deputat spunea, sau făcea o propunere, dar o propunere care exact același lucru înseamnă, de fapt, o derogare de la sistemul normal de contributivitate. Da? Ca să mai facem o completare, că din nou domnul Zaitler a fost doar parțial corect, a zis până în 3 miliarde. Asta pentru că penalitățile se calculează într-un anumit fel și există posibilitatea de a pierde anumite sume din aceste 3 miliarde da, pentru neîndeplinirea unui jalon. Da? Dar a zis-o așa, până în 3 miliarde, cu enfază pe 3 miliarde. Adică nu pe cuvântul până. Poate să fie mai puțin, poate să fie jumate, poate să fie chiar câteva zeci de milioane. De ce să pierdem până dar la ideea este într-adevăr că nu ar trebui să pierdem niciun fel de euro din aceste sume pe care le avem la dispoziție. Și în momentul de față, eu zic că suntem în grafic și tot ceea ce se întâmplă ne arată acest lucru. Sunt discuții pe cea de-a doua cerere de plată, pe chestiuni legate de jaloane care țin, cred că, de Ministerul Justiției și Ministerul Energiei, dacă nu mă înșel, pe decarbonizare fiind problema cea mai mare. Bun, domnule Falcă, vreau să vă mai întreb un lucru, pentru că ne apropiem cumva și de finalul discuției noastre. Dincolo de ce se întâmplă săptămâna aceasta, dincolo de ce se întâmplă cu ceea ce va prezenta ministrul muncii la Bruxelles, noi mai avem niște ani complicați și nu foarte îndepărtați în față, niște alegeri multe la număr. Cum credeți că va influența acest lucru, următorii doi ani, deciziile politice în zona pensiilor acestora speciale? Eu cred că va exista responsabilitate atât la Ministerul Muncii cât și la Parlament, pentru că Parlamentul trebuie să finalizeze această lege. Evident avem întârzierea. Întârzierea trebuie gestionată pe a nu afecta foarte mult investițiile care au început, pentru că ne place să ne lăudăm cu faptul că vom construi autostradă în Moldova, vom trece Carpații cu altă autostradă, construind spitale, ne plac banii europeni, dar trebuie să fim serioși cu aceste zealane, pentru că nu facem pentru europeni reforma, o facem exact pentru români. Atât reforma pensiilor, cât și reforma pensiilor speciale. Da. Domnule Dogariu, aceeași întrebare. Următorii doi ani pot aduce și surprize? Surprize în ce direcție? Dacă... Nu știu, niște pensii speciale în plus, niște modificări care iarăși să nu bată prea bine în ochii europeni? De față, cred că, sau până acum, guvernul actual a dat dovadă de responsabilitate în tot ceea ce a făcut, în ceea ce înseamnă respectarea obligațiilor pe care le-am asumat față de Comisia Europeană prin PNRR, în încercarea de a aduce cât mai mulți bani în România și de a fi, dacă vreți să spunem așa, aliniați la tot ceea ce înseamnă Uniunea Europeană și ceea ce înseamnă principiile și valorile europene. Deci, din punctul ăsta de vedere, nu cred că există posibilitatea unei surprize, atâta timp cât, cum spuneam,
această coaliție a dat dovadă de responsabilitate, coaliție care va duce și pe mai departe guvernarea României. Domnule Zeidler? Eu nu-mi doresc să avem surprize, dar din păcate, iată și la cererea de plată numărul 2, avem deja surprize neplăcute și nu înțeleg ce tot negociem atât la Comisia Europeană, când e foarte clar ce vor de la noi. De fapt, ce vor de la noi este să respectăm ceea ce Guvernul României a pus pe hârtie. Sunt angajamentele luate de România, pe care a ajuns România să nu le respecte și asta este foarte trist. Iar acest lucru nu ne costă doar acei bani. Și eu spun până în 3 miliarde, pentru că nu există încă un mecanism de calcul exact, dar Comisia poate decide că până la întregimea sumei poate fi reținută pentru neîndeplinirea unui jalon. Oricare ar fi acel jalon, chiar și avertizorii de integritate. Dar cât de greu poate fi, de fapt nu e greu deloc, dar nu se vrea, să faci o lege prin care să dai libertate avertizorilor de integritate, să facă avertizmente atunci când observă în instituțiile publice că sunt cazuri de corupție, că despre asta e vorba în principal. Nu se vrea. Avertizorii de integritate ar putea face subiectul unei alte emisiuni, cu siguranță. Aici discuția e un pic mai largă din nou, pentru că din nou domnul deputat a știut foarte bine unul dintre jaloane, pe al doilea n-a știut să spună ce legat de închiderea unor capacități de producție de energie electrică în plină criză. Vreți să vorbim deci, și despre acela? Și aici vorbim de discuții sau putem să purtăm discuții legate de ce e nevoie de anumite negocieri sau de anumite schimburi de discuții între noi și Comisia Europeană. Pe partea cealaltă și cu avertizorul este nevoie de așa ceva. Dar trebuie gândită foarte bine modul în care se reglementează acest lucru pentru a nu da posibilitatea unor abuzuri viitoare. Ha? Din ce mi-aduc eu aminte, discuția legată adică de această alarm, legislație așa. Nu a fost de a-l proteja 100% pe cel care face această chestiune, creând posibilitatea ca cineva să facă tot felul de delațiuni și tot felul de reclamații care nu sunt justificate, dar poate să le facă fiind protejat 100% împotriva oricui, doar poate doar să se răzbune sau să complice viața cuiva. Da. Deci aici era o discuție, din ce mi-aduc eu aminte, nu sunt în comisia juridică, nu știu ce s-a discutat exact, dar cred că asta a fost una dintre punctele care iarăși, a fost vedeți, pus iarăși în discuție. E important de unde plecăm, de la prezumția de vinovăție sau de nevinovăție. De acord cu dumneavoastră. Nu mai avem însă timp pe această temă. Vă mulțumesc foarte mult și dumneavoastră, domnule Falcă, și dumneavoastră, domnule Zeidler, că ne-ați fost alături. De asemenea, că ați fost alături de noi în platou, domnule Dogariu. Vom reveni cu siguranță cu discuții pe astfel de teme. Acum vedem un mare Dogariu. Vom reveni cu siguranță cu discuții pe astfel de teme.